Vești bune din partea primăriilor din județul Hunedoara. Un număr de 50 de primării din totalul de 69 de unități administrativ-teritoriale au obținut avizul de la Inspectoratul Școlar Județean Hunedoara pentru accesarea fondurilor nerambursabile din PNRR. Pentru dotarea 87 de unități de învățământ cu mobilier, echipamente IT și materiale didactice. Finanțarea prin PNRR a proiectelor depuse pe apelul competitiv, dotarea cu mobilier, materiale didactice și echipamente digitale a unităților de învățământ preuniversitar și a unităților conexe este 100% nerambursabilă. În schimb, cheltuielile privind realizarea proiectului, consultanța și promovarea sunt neeligibile și trebuie susținute din bugetele fiecărei primării aplicante. De aici și neputința unor primării mici de a accesa o astfel de finanțare. Referitor la dotarea unităților de învățământ, pot să vă spun că am constatat că la nivelul județului Hunedoara a existat o implicare foarte mare în rândul UAT-urilor. Și aici trebuie să adresăm mulțumiri și să apreciem efortul pe care l-au făcut primăriile și consiliile locale și de asemenea Consiliul Județean. În data de 27 martie, deja Inspectoratul Școlar Județean Hunedoara a emis aviz pentru 50 de primării, deci 50 de UAT-uri, la care adăugăm Consiliul Județean Hunedoara. Și în cadrul acestor proiecte sunt cuprinse 87 de unități de învățământ din acele 104 cu personalitate juridică. Numărul primăriilor interesate de modernizarea și dotarea unităților de învățământ nu este bătut în cuie, deoarece a fost prelungită perioada alocată depunerii proiectelor în cadrul apelului competitiv dotarea cu mobilier, materiale didactice și echipamente digitale a unităților de învățământ preuniversitar și a unităților conexe până miercuri 29 martie, ora 17.